Ați ajuns antrenor la Clinceni, preluați o echipă în restructurare, cum ar veni. Cum ați acceptat oferta și ce ați găsit aici și ce obiective? În primul rând am acceptat oferta pentru că este și ceva sentimental. Eu sunt născut, crescut aici, antrenez de foarte mulți ani pe la alte cluburi și cred că era și momentul să mă întorc acasă. Cei din conducere și-au dorit foarte mult ca eu să revin. Îmi place să construiesc, am găsit o echipă în reconstrucție, într-adevăr, au plecat foarte mulți jucători. Dacă nu mă înșel, cred că au rămas mai puțin decât au plecat. Și în continuare ne bazăm pe jucători foarte tineri, cu calitate, pe care să-i creștem. Chiar dacă mulți dintre ei sunt jucători împrumutați de la cluburi importante, cu care noi suntem într-o colaborare foarte bună, vrem să-i creștem și să ne dezvoltăm ușor-ușor și să ne facem mult mai cunoscut decât suntem acum. Un drum nou la Clinceni, antrenor, e o echipă total schimbată. Ce obiectiv aveți pentru această parte a doua sezonului? Da, este o echipă mult mai tânără ca în tur. Se vrea promovarea jucătorilor tineri, ceea ce este un lucru foarte bun pentru fotbal românesc, mai ales la Liga a doua. Noi, în principal, antrenorul nou care a venit, ne cere să fim foarte responsabili, chiar dacă majoritatea sunt tineri, eu la 28 de ani sunt cel mai mare, ne cere să fim foarte responsabili și să jucăm fotbal de plăcere, ceea ce e un lucru bun, să zic așa. Iar având așa mulți tineri, din 26 la 25 de jucători, 20 sunt tineri, când zic tineri, sub 22 de ani, te face să, nu știu, cel puțin pe mine, care sunt mai mare, mă face mândru să joc alături de ei. Și ca și obiectiv, vă dați seama că este foarte greu să te gândești la o promovare sau să... Dar e important că suntem pe locul 6 acum și dacă o să respectăm ce zice și mister, cu siguranță vom urca mai sus. Și de ce nu putem să sperăm la un loc 3? Hai, atenție, plină. 4, dublat, așteaptă, diagonal. Ești la o vârstă destul de, să zicem, fraged antrenor secund. Cum a fost tranziția între jucător și tehnician? Momentan vei și încă și joci. Da, asta zic, încă n-am renunțat la cariera de sportiv. Mă antrenez cot la cot cu băieții și ca și antrenor mi-am dorit de mult să fac acest lucru. De aceea am și mers la școală, am obținut și licența UEFA. Și îmi place chestia asta și am venit alături de Ilie Poenaru să facem treabă la Clinceni. Te mai vezi golgheter la Liga a doua, la Liga a întâia, ai fost? Nu știu, vom vedea. Eu încă mi-aș dori să joc la un nivel mai înalt, dar vom vedea. A fost greu, am avut ceva contacte din serenitate, dar în ziua de azi situația e din ce în ce mai dificilă. Și probabil că dacă voi evolua la Liga a doua, voi face față cu siguranță, nu-mi fac griji de asta, că încă sunt în putere și nu asta nu se pune problema. Hey!